Salutare și bine ați venit! Cum a rămas din tutorialul 1, am terminat secțiunea de About și Header-ul. În acest video vom continua cu secțiunea de Skills și Portofoliu. Și ca un bonus vom adăuga acest navbar chiar la sfârșitul acestui video. Pentru început vom avea nevoie de un container unde vom pune toate acele elemente care țin de skill. Cum avem și în design, vom organiza aceste iconițe pentru fiecare skill, le vom organiza în niște carduri. Vom trece la styling și vom așeza această iconiță și vom adăuga și acel background pentru toate iconițele și toate cardurile care se află. Cum puteți vedea, am adăugat acel container gri în care se află iconița. Body stealing covers. I like to drink to myself, so I'ma have another no. I don't need a hand to hold tight. Avem nevoie să adăugăm pentru fiecare denumirea și o mică descriere. Trebuie puțin să redimensionăm această iconiță, se pare că este prea mare, și să adăugăm și un style pentru acest text, să fie exact ca și în design. O să trebuiască să schimbăm și style-ul. După cum puteți vedea, arată super bine. În acest moment, normal doar să le adăugăm și pe celelalte. Și automat se vor adăuga ca fiind center, pentru că așa i-am zis acelui container în care se află acest card
să fie Display Flex și Text Align Center. Lay me down behind the moon. Tell me you'll be on real soon. I don't wanna wait no more. We could be dancing in the stars. We could be floating on away. As long as I'm safely in your arms, and it don't really matter where we stay. Cause space makes me sad. Cum puteți vedea, foarte ușor și simplu am putut adăuga aceste carduri care să reprezinte skill-urile noastre. În continuare vom trece la partea de portfolio, unde efectiv vor fi niște imagini care vor reprezenta proiectele noastre. Cum începem fiecare secțiune, avem nevoie un container care să conțină toate aceste elemente. Vom adăuga categoriile pe care se află. Acum să trecem la styling pentru categorii și titlul din portfolio. În acest moment se pare că a rămas ca fiind alb, probabil de la un style anterior pe care l-am pus. White hot angel with the daredevil's brain. This feeling I just can't fight it. Și am realizat și categoriile. După cum ați observat și în design, culoarea categoriilor față de cum ar veni categoria All este puțin schimbată și efectiv am adăugat un ID pentru All și am schimbat puțin culoarea și am făcut-o mai accentuată, exact ca și titlul. În continuare să ne ocupăm de aceste carduri care ar fi reprezentate de imagini. Imaginile pentru fiecare proiect.
în acest moment trebuie să schimbăm dimensiunea la imagini. Am pus row 1 ca fiind rândul pe care s-ar afla acele 3 proiecte, acele 3 imagini. În acest moment trebuie să adăugăm style-ul. După cum puteți vedea, foarte simplu am putut adăuga prima linie de imagini unde le-am adăugat și style-ul. Am adăugat o dimensiune fixă pentru fiecare imagine. Vom continua cu a doua linie de imagini. După cum puteți vedea, foarte simplu, am putut adăuga și a doua linie de imagini. Am păstrat același style ca și la prima, doar a trebuit să specificăm pentru a doua linie ca fiind display flex. Cam asta a fost și pentru partea de portofoliu. În continuare, ca și un bonus, vom face navbarul. Am prezentat designul pentru navbar, deci putem să începem să realizăm. Navbarul va conține 4 secțiuni, 4 opțiuni, și anume Home, About, Portfolio și Contact. Acum putem trece la stilizarea acestuia.
În acest moment am terminat de realizat navbarul, doar că noi nu dorim ca în header să fie afișat, ci tocmai atunci când ajunge la secțiunea de About să fie display, să facă display-ul la acest navbar. Pentru a face asta, pur și simplu trebuie să scriem un mic script de JavaScript și să-i spunem că atunci când ajunge cam la 90 de pixel mai în jos, se poate să facă display la acest navbar, în rest, în sus, să facă display none. Scriptul de JavaScript pe care vom folosi pentru navbar îl adăugăm jos înainte de închiderea tagului de body și avem nevoie să scriem tagul de script pentru a putea ști fișierul HTML, că aici vrem să adăugăm niște JavaScript. Și cum puteți vedea, am făcut ceea ce ne-am propus, ca efectiv când suntem în aceste secțiuni mai jos, putem accesa navbarul. Cam atât a fost pentru acest tutorial, ne vedem în continuare la tutorial numărul 3.